Neața lume! Este 12 fără un sfert. Mai trebuie să stăm vreo 2 ceasuri aici în parcarea asta. Suntem la Béziers, pe Coasta de Azur, în Franța, și mergem la Barcelona. Mai avem 300 de kilometri și ajungem. Descărcarea o avem la 22 de seară, adică la 10 de seară. Deci o să avem timp, așa că o să așteptăm încă câteva ore să ajungem, nu știu, cu câteva ore înainte, ca să știu, bă, că nici măcar nu mă scoate, măcar să mă lase să aștept acolo în parcare la ei. Parcarea asta este printre preferatele mele, deoarece e acoperită, are internet, mai nou are și sală de forță, restaurant, dușuri ca lumea și mașini de spălat. Am mers și dimineața, mi-am spălat hăinuțele, fiindcă cineva la 7 dimineața s-a gândit că Paul poate nu doarme și să-i bată în geam ca să-l salute. Vă dați seama, la 7 dimineața, eu am pus să dorm la 1. Băi, în general nu am probleme, n-am fost niciodată trezit de cineva, adică de oameni. Fiindcă majoritatea care m-au cunoscut prin parcări, bă, o așteptam maxim să mă trezesc sau mi-au dat un mesaj. Bă, băiete, ești treaz sau nu ești treaz? Vreau să vorbesc cu tine ceva. Băi, da, să trezești un om așa la 7 dimineața, eram în chiloți, m-am trezit, m-am ridicat aici, eram tot, nu mai știam ce cu viața mea, nu știam în ce parcare sunt, ce s-a întâmplat, de ce bate cineva la ușa mea. Și îmi zice colegul că na, am vrut doar să te salut, să te văd în realitate. Și am zis, băi, să mor eu. Hai că mă sună telefonul. Înainte eu mi-ascundeam numărul de la mașină pentru că, na, din motive mai evidente. În schimb, la steluță e roșu și albastru. Noi mai avem, la noi la firmă, mai avem încă 2 la fel. Deci sunt 3 în total, 3 steluțe. Ei bine, colegii care au fost pe alelalte 2, că au fost treziți de câțiva oameni pentru chestia asta, crezând că sunt eu. Și de atunci cumva am zis, băi, îmi las numărul de matriculare, îl las la vedere, știi? Și pe lângă asta am o din asta care scrie Paul. Foarte simplu, se vede în bord. Ca să vă dați seama că sunt eu. Îi scris chestia asta. Pentru că, na, îți dai seama, e destul de urât să te trezească cineva, mai ales că noi mai băgăm și din noapte. Și atunci, când te trezești așa bezmetic, na, câteodată te sperii, că bă, Doamne ferește, poate s-a întâmplat ceva. Poate ți-a furat cineva motorina sau poate ți-a furat cineva marfa și te trezești dimineața, adică se pot întâmpla foarte multe lucruri. Și atunci eu să o leac așa mai irascibil, mai ales dacă sunt trezit. Dacă dimineața mă pun la somn și dorm vreo 2 ceasuri și dacă se întâmplă ceva în jurul meu, de exemplu, nu știu, mă trezesc într-un fel, nu mai pot să dorm după aia. Deci vă rog, data viitoare, dacă cumva mă mai întâlnesc prin parcări, na, că se întâmplă chestia asta, păi dați-mi un mesaj, că eu răspund la toată lumea. Deci absolut la toată lumea răspund. Pe Facebook, pe Instagram, pe comentarii, pe oriunde. Dați un mesaj, bă, Paul, ce faci? Tu ești aici în parcarea cu tare, vreau să te întâlnesc. Și când mă trezesc frumos, dacă putem să ne întâlnim, foarte bine, ne întâlnim cu mare drag. Am petrecut weekenduri foarte frumoase cu o grămadă de colegi și chiar mi-a făcut plăcere să fac cunoștință cu foarte multă lume. Nu mănânc pe nimeni dacă... Că foarte mulți la fel le este frică să mă întâlnească, adică să vină la mine să mă vadă, adică sunt foarte mulți, adică am pățit de foarte multe ori chestia asta că, băi, îmi fac oamenii poze în timp ce eu fac chestii. Și țin minte o poză, eram la mall la noi la Suceava și mâncam și eu o salată, deci mă jur, chiar salată era. Eu nu prea mănânc salată, dar atunci aveam poftă de o salată din aia, pana mea, cu carne de pui, cu chestii de genul ăla, cu ou. Și îmi trimite, mă duc acasă și îmi trimite băiatul o poză cu mine în timp ce mănânc salata. Și zic, băi, de ce n-ai venit la mine să mă saluți? Adică chiar, nu știu, mi se pare foarte urât să faci poze la un om pe ascuns și apoi le trimiți lui, știi? Nu vreau să par răutăcios sau ceva, Doamne ferește. Băi, deci de-aia mi-mi place să fac cunoștință cu oameni și așa. Să nu vă fie niciodată jene sau, nu știu, să vă fie rușine să mă salutați. Dar asta nu înseamnă că trebuie să vă comportați în unele situații ca dubioșe. Gen, bă, să-mi faceți poze în timp ce fac chestii. Nu mai durează mult și probabil o să mă filmeze cineva în timp ce mă cac la wc. Adică o să ajungem chiar și în halul ăsta să se întâmple. Când am devenit eu o persoană publică a lui Pește, că... Na, foarte multă lume mă știe din cauza TikTok-ului. Nu știam, na, la început că să-mi gestionez chestia respectivă și... Na, mi-a fost oarecum, poate și mie jenă în unele situații, adică gen, vedeam că mă recunoaște un om, știi, și
efectiv nu știam nici eu să mă comport într-un fel. Adică să uită unii oameni la mine foarte, foarte insistent. Atunci îmi dau seama că mă cunoaște omul respectiv. Se uită foarte insistent la mine, știi, și omul nu știe, băi, e Paul, nu este Paul. De obicei se uită pe pagina mea de TikTok, băi, zici, bă, băiatul ăsta o fi oare? Tot, deci, la unii, mă jur, a văzut, era în spatele meu și făceau asta, povesteau prietenii din fața mea. Zice, bă, să uite la tine pe TikTok în momentul ăsta și nu știu dacă ești tu. Bă, nu e o jedă să trebuie omul respectiv, salut, tu ești Paul, știi? Adică e foarte simplu să faci asta. Și eu zic, da, bă, sunt Paul sau nu sunt Paul, sau... De multe ori am zis, câteodată am zis și chestia asta că nu sunt Paul, știi, și m-am povădit râsul, adică, băi, na, e normal. Deci, vă rog, data viitoare, dacă se mai întâmplă chestii de genul ăsta, dați un mesaj. Nimeni nu-i place să fie trezit. Nu cred că e cineva în viața asta care să zică, mama, ador, am orgasm efectiv când mă trezește cineva. Nu e nimeni așa. Și apoi dacă sunt treaz, cu mare drag, vă răspund, ne întâlnim, facem de mâncare, facem de toate. Deci absolut v-am zis, am întâlnit o grămadă de colegi. Dar vă rog, nu când dorm. Deci atâta. Uite, chiar acum o oră în urmă, a venit un cuplu, oameni super de treabă, m-au salutat, au venit în roată, au văzut că sunt aici la volan. S-au dat jos, au venit și m-au salutat, am vorbit cu ei, ne-am împrietenit, a fost super frumos, adică gen, asta îmi place, așa îmi place mie în parcări, așa trece pentru mine timpul cel mai ușor. Când mă întâlnesc cu oameni, mai ales că majoritatea oamenilor care mă urmăresc, bă, sunteți senzaționali, deci senzațional de fain, adică băi, nu știu, foarte rar am întâlnit un om care, nu știu, să nu-mi placă efectiv de el, nu știu, să fie poate prea lăudăros sau prea nu știu cum. Bă, dar majoritatea oamenilor sunt efectiv atât de senzațional și atât de tare îmi place să fac ceva, să fac lucruri împreună cu ei în parcare în momentul ăla, nu știu, să facem de mâncare, de exemplu, încât după aia când trebuie să ne despărțim, chiar îmi pare rău. Deci mă jur, chiar situația de o grămadă de ore în care m-am întâlnit cu colegi, am petrecut weekend-uri împreună, am stat chiar și câteva zile câteodată că nu erau curse, bă, și mi-a părut rău că după aia am trebuit să plecăm, să strâncăm grașca. Și chiar mi-am făcut o grămadă de prieteni noi, țin legătura așa acasă, m-am întâlnit cu ei, adică gen, băi, cum să spun, pe canal la mine, mai ales pe TikTok și aici pe YouTube, am strâns o comunitate atât de frumoasă, știți? Că, băi, la mine foarte rar există hate. Și pe TikTok, și pe YouTube, și pe oriunde, pe orice rețeală de socializare. Foarte puțini oameni îmi dau comentarii urâte, pur și simplu. Băi, dacă nu îi place chestia care o fac eu, trece pe lângă. Dar nu știu, la mine efectiv omul nu simte să dea hate. Și puteți să vă uitați prin comentariile la TikTok, adică sunt foarte puține comentarii de hate. Eu nu le șterg. Eu le las acolo pentru că pe mine mă ajută foarte mult comentariile de hate. Asta nu înseamnă că trebuie să-mi dați comentarii de hate, dar le păstrez acolo, adică nu mă deranjează. Pur și simplu nu le bag în seamă. Eu nu reacționez la chestii de genul ăsta, nu răspund la chestii de genul ăsta. Băi, ok, nu-ți place domnul respectiv. Și mie, de foarte mult nu-mi place și îmi vine să le, dacă mă întâlnesc cu ei, îmi vine să le strâng de gât pentru conținutul care îl fac. Dar asta nu înseamnă că aș face așa ceva sau că le-aș da acum în comentarii urâte. Că și ăla e om și ăla se simte poate prost că îi lăsați un comentariu urât sau chestii de genul ăsta. Într-adevăr, la noi, la un rang de artă să promovează răutatea. Și pe mine mă amuză de foarte multe ori. Nu pot să spun că nu mă amuză, mai ales unii chiar își merită hate-ul pentru că sunt figuranți pentru toate lucrurile astea. Își merită hate-ul, dar să știți că pentru chestia asta oamenii cresc. Ei cresc în vizualizări și vorba lui unui înțelept, îi ajută algoritmul. Dacă știți, dacă urmăriți zona IT, îi ajută algoritmul pentru că vede că îi reacționați la asta, v-ați uitat la tot videoclipul respectiv, i-ați lăsat și un comentariu, iar TikTok-ul, YouTube-ul, el nu știe că ție nu-ți place conținutul ăsta. O să-ți mai dea la rândul, o să-ți mai dea în continuare videoclipuri de la ei. Pe lângă asta o să recomande prietenilor tăi tot același videoclip și poate în prietenii tăi sunt, nu știu, din 10 oameni poate 3 îi plac de omul respectiv și atunci automat au câștigat încă 3 follower din cauza voastră, că i-ați lăsat un comentariu urât. Înțelegeți? Deci de asta, chestia asta trebuie să vă asumați, adică odată cu comentarii de hate și promovați omul respectiv. Înțelegeți? Oameni buni, și ne-am pornit spre Spania! E o atât de frumoasă vremea pe Coasta de Azur. Doamne, de-abia aștept să ajung în Spăniuță, trebuie să ne oprim la Juchera să punem niște motorină. Și apoi, cu Doamne ajută, mai avem 248 km și ajungem. Și apoi scoatem bicicleta și facem o plimbare. Păi, nu știu dacă se vede prin filmare, dar bate un vânt, ferească Dumnezeu. Abia țin camionul pe drum. Și
Am intrat și în spăniuța, uitați acolo cât de frumoasă e, cu power tata să o pupe. Deja sunt 14 grade, probabil la Barcelona deja trebuie să fie vreo 20. Încă bate vântul, dar să sperăm că în zona aia unde mergem noi acum să nu bată așa de tare vântul, că altfel n-ai ce să afară. Am oprit să pun motorină la Junquera, dar n-am nicio șansă. E o coadă ferească, Dumnezeu. Da, mergem la Figueres și punem pe Eurovag-ul. Cel puțin trebuie să stai aici vreo 40 de minute și nu am chef. Am făcut roata împrejur rapid și mergem în partea elaltă și alimentăm. Mai degrabă decât aici. Aici e bine de venit doar noaptea, atâta. Na, uitați acolo ce coadă e în camioane, nu știu dacă se vede. Nu e o afacere bună. Da, doar atâta se vede ce e aici coadă. Deci e super bine în comparație cu acolo care se băteau pe motorină. Și aici la Eurovag tot la fel e un preț foarte bun la Spania. Deci indiferent unde alimentez tot e bine. Da, aș prefera să nu stau jumătate de oră acum să alimentez cu 0,0001 în minus. Gata, am pus și motorină. Prețul la Eurovag în Spania este 1,469 în momentul ăsta. E printre cele mai bune prețuri din Europa. Aici și în Polonia cei mai ieftini. În rest, peste tot de la 1,6 în sus cel puțin. A, bine, și în Austria e 1,5 și ceva am pus ultima dată. Dar acolo de fiecare dată când mă duc tot crește. De la au fost 1,3, 1,4, 1,5, cred că data viitoare când mă duc o să fie 1,6. Să vezi dacă nu e așa. Bine, n-am pus la socoteală și în România. În România, în momentul de față, astăzi, este 1,35. Bineînțeles că, na, cricotașii ar spune, dar salariile din Spania sunt mult mai mari. Da, 1200 de euro. Ura, o grămadă de bani. Nu știu ce fac spaniolul cu atâția bani. Habar n-am, deci aici vezi câini cu colace în coadă peste tot. Marocanii au lănțișoare de aur de 24 de carate, groase cât priponul, cât lanțul de la cu care leg vaca. Deci în Spania sunt așa de bogați încât toți care fură, că țara asta e plină de hoți, extraordinar de plină de hoți. Ei o fac doar din pasiune, atâta, nu o fac fiindcă n-au ce munci și ce mânca. Bine, unde o fac și de puturoși ce sunt, asta e drept, n-am ce să zic, mai ales foarte mulți care-s veniți din ăștia, nu le spun acum numele. Deci aici, data trecută, băi, am uitat pur și simplu să deschid ușa, deci atât a fost, o singură seară a fost suficient să uit să deschid ușa și mi-a tăiat prelata, băiețe. Băi, deci în parcarea aia unde mă parcam eu de obicei nu mă mai duc neam, ferească Dumnezeu. Hai că am văzut un radar, era niște tufi în momentul ăsta, stătea după un pod. Bineînțeles că eu am 90 pe aici și limita în Spania pentru camioane este de 90. Deci eu mergeam bine. Restul îmi pare rău de ea, asta e, ce să vă fac. După ce o să descărcăm, mergem tot într-o zonă industrială, că Paul așa îi place. Este o zonă industrială aproape de Amazon acolo, la fel am magazin, am Lidl-ul, un Peco și Mercadona. Și pe lângă am și o frizerie, am la câțiva kilometri și plaja, deci cu Doamne ajută dacă e frumos mâine și nu am treabă, o să mergem și până la plajă. Dar prima dată trebuie să le întrebăm pe bossul, să vedem dacă e ceva. Singura chestie că n-am, e pauza dimineață, îmi ies și sunt disponibil apoi să-mi dea treabă, știi? De-aia cel mai bine întreb. Bineînțeles că am bicicleta acum și nu fac foarte mult până la plajă, dar vreo 2 ore tot o să lipsesc. Da, că vreau să filmez câteva cadre de pe acolo, ce fac. Nu știu câte grade sunt în țară, dar în momentul ăsta, în spăniuța mea dragă, sunt 16 grade. Deci, bă, atât de frumos e, deja au început să nu mai bată vântul aici. Oricum, acolo la Junquera, ferească Dumnezeu, era jale. Deci bătea un vânt acolo, tot timpul bate vântul. Bă, dar e vânt așa de tare încât nici nu te poți ține picioare măcar. Dar uitați ce frumos e afară. Ciripelele păsăresc. Totul e verde și uscat, parcă-i toamnă. Da, oameni buni, și mai avem 4,7 km și ajungem la descărcare. Ajungem cu 2 ore mai repede. Și am ajuns, stai așa, nu aici, următoarea, că trebuie să facem roata. Se detectează sosirea, gata, sosirea a fost luată. Vedem acum dacă ne descarcă mai repede sau trebuie să așteptăm. Măcar dacă e să așteptăm numai 2 ceasuri. Bine, dacă nu ne dau țeapă. Hai că revin după ce fac check-in, să vedem ce zic oamenii ăștia. Da, Paul a ajuns aici, a vorbit la pre-check-in. Bineînțeles că l-a trimis în parcare. Am ajuns prea repede.
Acum trebuie să așteptăm puțin, stai că mi s-a stins lumina. Trebuie să mai așteptăm puțin până să apropie ora de descărcare și apoi probabil ne cheamă, na. Chiar și așa am ajuns destul de repede, dar am zis, băi, mai bine să ajung mai repede decât să întârzi. Dacă nu mai ia mai repede de ora stabilită, mă întind în pat 2 ceasuri, poate așa țipesc puțin, că așa că nu prea am dormit. Gata, oameni buni, am și descărcat. Acum trebuie să găsim un loc de parcare. Băi, foarte, foarte liber. Bine, aici sunt parcate camioane aproape de Lidl, dar e prea gălăgie aici. Aici e traze destul de mare de mașini și camioane și tot tacâmul și nu prea îmi place. Aș putea parca puțin mai încolo, pe stânga. Uite, aici cumva m-aș fi putut parca, fix în față la Mercadona. Doar că aici e gălăgie destul de mare și nu-mi place. De asta o să mergem mai încolo puțin, să fie o leacă de liniște, că nu-mi place să fie tranzit foarte mare de camioane sau de mașini prin jurul meu, că mă trezesc. Ia să coborâm până jos să vedem ce am făcut aici. Deci, cum am bănuit? 3 metri până la bordură. Dacă mai dau cu spatele puțin, să ajung cât mai aproape, da, asta o să fac. Foarte important, trebuie să închidem programul, deci prima dată trebuie să căutăm țară finală, Spaniol, trebuie să căutăm litera E în prima fază. Trebuie dacă n-am trecut. Estonia, perfect. Nu știu dacă se vede pe cameră, Estonia și apoi, fiindcă suntem la Barcelona, trebuie să punem și regiunea. Catalonia de Cat. Și gata, am închis și programul. Deci partea amuzantă, când am fost escortat de băiatul care mi-aduce mie cheii la camion când plec de la rampă, omul foarte vorbăreț, n-am avut nimic împotrivă cu asta. Doar că el vorbea spaniolă și mă întreabă de unde sunt. Și, bă, asta am înțeles în spaniolă, știi? Da, culmea că oarecum, nu știu, am dedus eu că asta înseamnă, știi? Și am zis că din România. Și apoi omul a început să povestească niște întâmplări, ceva, nu știu exact, ceva cu români, înțelegeți? Și eu mă uitam, ca prostul la el, și gândul meu era, omule bun, eu ți-am zis doar atâta știu spaniolă, hola, gracias și come stai, atâta, come sta sau cum se zice. Și mă uitam efectiv ca prostul la el, el îmi povestea și îl aprobam, înțelegeți? Și la un moment dat mă întreabă ceva. Vă dați seama, când a început să mă întrebe ceva, zic, capă, ce să-i zic acum? Cum am fi putut eu să-i răspund decât si? Ideea e că câteodată, bă, m-am săturat să le spun la oameni că nu vorbesc limba lor. Na, mă văd străin, dar na, ei au impresia că stau de mult timp aici, sau că fac doar Spania, sau că fac nu știu ce, sau fac Italia, sau... Oamenii vorbesc în limba lor și e normal, fiindcă e în țara lor. Băi, dar eu m-am săturat să zic de 100.000 de ori, no habla español, no parla italiano, no parle francez, no spreche Deutsch. În poloneză nu mai știu cum să spun, că e foarte complicată, poloneza e foarte grea. Doar în țările astea foarte neimportante, adică care sunt foarte mici, astea vorbesc engleză și n-au pretenții de alte limbi, fiindcă știu că limba lor nu e așa importantă încât să o învețe cineva în afară de ei. Tocmai de asta nu să chinui cu mine și dacă știu engleză vorbesc direct în engleză, dacă nu direct prin semne. Neața lume, este miercuri, ora este 10 fix. Mai înainte m-am trezit, mi-am făcut o cafeluță și am băut-o. Și acum o să scoatem puțin bicicleta și o să mergem până la magazin să ne luăm ceva de mâncare, că chiar ultimele zile am mâncat numai din pecouri atâta. Că n-am mai apucat să-mi fac cumpărăturile de weekend, fiindcă cineva, în loc să ducă să-și cumpere de mâncare, duminică, pentru că supermarketurile erau deschise până la 12:30 în Franța, m-am dus și mi-am cumpărat prima dată, în loc să-mi cumpăr mâncare, mi-am cumpărat ăsta pentru legat bicicleta de ceva, în caz că pleci undeva să nu-ți o fure. Și când am vrut să intru încă o dată în interior, s-a închis. A trebuit să mănânc din pecă 2 zile. Și acum mergem să facem niște cumpărături, că totuși, na, în caz de o cursă sau ceva, să avem măcar minimul necesar cu noi. Nu e departe magazinul, puteam să merg pe jos, dar vreau să fac o plimbare cu bicicleta. Să vedem, este întreagă.
Eu i-am pus aici un din ăsta antiderapant, un preș antiderapant, pentru că nu se zgârie. Și o să mergem până la Mercadona, fiindcă vreau să mă duc și până la baie. Păi cam asta e bicicleta care am luat-o. Frânt pe discuri față-spate, schimbătoare care schimbă super bine și nu le pes de rezistență. Un Ging. Păi să știți că chiar îmi place, adică de când am luat-o abia așteptam să mă plimb iar cu ea. Uite, legăm de stâlpul ăsta de aici. Da, să ticulicii de ăsta gros ne-am luat. Deci nebun la cap, vreți să vă mint. Bine, nu trebuia să iau așa mare chiar, dar că nu o țin aici pe afară vreo câteva zile. Gata, cumpărăturile le-am făcut. De acum am ghiozdanul plin și nu știu unde să mai bag și restul astea. Nu știu cum o să leg cablul, trebuie să leg cumva de ghidon, că nu mai încap în spate. Și grosa n-ai. Ia să mai știu să mă mai dau fără mâini? Nu prea mai știu. Mamă. Să o leacă ruginit cu bicicletele. Da, am întrebat și dispatcherul, nu este nimic în zona. De aici o să mergem la o frizerie. Din ce se vede la 1,5 km frizerie. Și am văzut că este destul de faină. Unde am scos iar bița. Pe bița biciclista. Ia să vedem cât mai avem noi până la frizeria respectivă. Ne dăm așa puțin seama în ce direcție să o luăm. Deci la următorul sens giratoriu o să facem dreapta și apoi o să coborâm până la următorul sens giratoriu și apoi facem stânga. Super. Nu. O să trecem de sensul giratoriu și apoi facem stânga. Perfect. Frumos e afară, sunt 22 de grade. Ador Spania. Gata, oameni buni, am mers și m-am și tuns. Acum facem o plimbare prin oraș, să mai vedem orașul. Și apoi plecăm înapoi la camion. Din păcate nu ne putem îndepărta foarte tare de camion. Singura chestie nașpa. Dar facem niște plimbări pe aici roata. Și apoi mergem înapoi. Am ajuns din nou la steluță. E, uitați frumos ce frumos m-a tuns doamna aia. Deci, doi, nu-ți fie de ochi. Zici că îți făcut din piesă de dezmembrări. Acum, serios, chiar m-a tuns destul de fain. Mie îmi place cum m-a tuns tante. Am dat 10 euro. Asta e frumos în Spania, că prețurile sunt relativ destul de ok. Pe lângă asta nici nu-ți trebuie programare. Băi, din păcate, la plajă nu putem să mergem. Avem plajă la vreo 7 km, dar trebuie să așteptăm cursă, fiindcă pauza ne-a ieșit. Și asta înseamnă că trebuie să lipsesc vreo 2-3 ore și e posibil ca în timpul ăsta să apară ceva. Deși tante nu știa deloc engleză, imediat o scos Google Translate, zice, băiatul, scrie aici ce ai nevoie și cum vrei. I-am spus că o să vă arăt o poză cum vreau să mă tundeți. Și tante, eu zic de sigur, i-am arătat poza, stai jos băiatul că imediat te rezolvăm, nu e nicio problemă. Și într-o jumătate de oră m-a și tuns și chiar, bă, sunt relativ mulțumit. Adică eu mă mai tuns și pe parcare, dar mă mai tuns și pe la frizerie, că mie nu-mi place părul pe laterale să-mi crească asta, deci nu suport. Băi, oameni buni, cam ăsta e vlogul de săptămâna asta, sper că v-a plăcut. Eu mă pun acum să editez și ne auzim la următorul videoclip cu următoarea aventură. Ceau, ceau!